filologie, engleză intensiv, profesor dirigent, primii 3 ani, doamna profesoară Merdea, iar în clasa 12-a, doamna profesoară Forț Corina. 34 de elevi, media clasei 9-60. Clasa 12-a B, profil matematică-informatică, secția maghiară, dirigent de profesor Fața Caș și Joan Levente, 32 de elevi, media clasei 9-03. Informatică, bilingvă engleză, dirigent de doamna profesoară Mezi Daniela, 30 de elevi, media clasei 9-26. Clasa a 12-a H, profil științele naturii, secția maghiară, dirigent de doamna profesoară Lazlo Iudi, 29 de elevi, media clasei 9-32. În calitate de director, dar și de părinte, absolvent clasa 12. Vă spun și eu bună ziua și bine ați venit la Colegiul Național Silvania. Pentru a respecta și noi regulile, m-am gândit să am un prezidiu format doar din părinți a elevilor de la CNS. Prin urmare, am onoarea să avem alături de noi astăzi, din partea Guvernului României, pe domnul Bode Lucian, ministrul afacerilor interne, din partea instituției prefectului, domnul profesor Dori Toma, prefectul județului Sălaj, domnul Țurcaș Virgil, subprefectul județului Sălaj, din partea Consiliului Județean Sălaj, Dinu Iancu Sălăjanu, președintele Consiliului Județean Sălaj. Din partea Primăriei Municipiului Zalău, Fazocăș Nicolae, viceprimarul Municipiului Zalău. Din partea Inspectoratului Școlar Județean Sălaj, domnul profesor dr. Bulgărean Vasile, inspector școlar general. Și domnul profesor Falveghi Ervin, inspector școlar general adjunct.
din partea Comitetului de Părinți, doamna Greca Aurica, președintele Comitetului de Părinți de la Colegiul Național Silvania. Stimați părinți și invitați, dragi absolvenți, anul 2020 a fost un an de impas pentru învățământul românesc, cum a fost pentru întreaga umanitate, însă, printr-o mobilizare extraordinară, am reușit să depășim un moment dificil al devenirii noastre. A însemnat un an al provocărilor, un an istoric, aș zice, prin faptul că am fost nevoiți să apelăm la un compromis între tehnologie și Gutenberg, multă vreme separate printr-o prăpastie, aceea dintre imagine și cuvânt. În toată această perioadă, internetul a contribuit decisiv la continuarea procesului de educație, dar ne-a obligat să ne și adaptăm nevoilor societății. Mai mult, a dezvoltat veleități comunicative în sfera digitalului la oameni care, înainte, nu ar fi inclus în ecuația acestei profesii nevoia de comunicare virtuală. Așadar, școala a trecut printr-o altă reformă și anume adaptarea la societatea informatică, iar învățământul s-a dovedit în toată această perioadă un laborator al viitorului. Stimați părinți, suntem părtași la bucuria momentului pe care îl trăiți, moment așteptat cu atâta nerăbdare și care a fost precedat de o continuă și rodnică conlucrare între școală și familie. Teoretic și practic, moral și material, am avut în dumneavoastră, dragi părinți, colaboratori și parteneri responsabili în întregul nostru demers didactic. Pentru aceasta vă mulțumim și vă felicităm totodată. Se cuvine, dragi absolvenți, să aduceți mulțumire celor care v-au dat viață, v-au călăuzit pașii copilăriei și nu uitați că voi sunteți speranța și nădejdea fericirii părinților voștri în perioada următoare. Dragi absolvenți, vă doresc acum, la finalul unei prime etape din evoluția voastră profesională, atât în calitatea mea de părinte al unei absolvente de clasa 12, cât și în dublă calitate de profesor și director al acestei prestigioase instituții de învățământ, să aveți un parcurs lin printre multiplele obstacole ale existenței, iar judecata voastră să fie deschisă la toate transformările care se manifestă de-a lungul timpului. Adaptarea și adaptabilitatea sunt cuvinte cheie, așa cum ați văzut în acest an pandemic. Modificarea naturală și istorică este determinată atât de evoluția intelectuală a fiecăruia dintre noi, cu vârsta și experiența, cât și de evoluția standardelor istorice, a modelelor și a tendințelor societății. O școală bună trebuie să fie ancorată în realitatea bazată, în mare parte, pe digitalizare. A fost evident faptul că rolul principal a revenit profesorilor să se adapteze, fiindcă elevii sunt mult mai deschiși spre noutate. Am constatat că lucrurile sunt interdependente, nu se poate soft fără hard, dar nici hardul singur n-ar folosi la nimic. În această direcție, trei sunt țintele învățământului. Să ofere informații, să formeze personalități și să dezvolte competențe. Credem că, prin performanțele obținute de voi, dragi elevi, la concursurile și olimpiadele naționale și internaționale, prin rezultatele la examenele naționale, ne-am validat ca o instituție valoroasă a învățământului sălăjan și puteți să vă mândriți că ați fost parte integrantă din acest parteneriat. Întregul colectiv de cadre didactice vă urează succes în alegerile pe care le veți face și inspirație la examenele pe care le aveți de susținut. Vă doresc sănătate vouă și familiilor voastre, vă îndemn să vă mențineți optimismul, încrederea și să fiți perseverenți în principiile pe care vi le-a format familia sau școala. Tenacitatea, verticalitatea și munca sunt părți esențiale dintr-o existență împlinită. Încă o dată vă mulțumesc atât vouă, dragi absolvenți, cât și părinților voștri, pentru că ați dat dovadă de seriozitate, de răbdare și înțelegere în tot acest interval, v-ați implicat activ în viața școlii și ne-ați susținut demersurile în sfera educației. Să ne revedem sănătoși în 2031. Mulțumesc! O invit la cuvânt pe doamna director adjunct Turdean Cotălin. Dragi absolvenți, stimați părinți, colegi, oaspeți, scriitorul Paulo Coelho spune: viața este o călătorie. De noi depinde dacă ne ia valul sau urmăm visele noastre. Dragi absolvenți, e timpul ca și voi să porniți prin marea voastră călătorie. Sigur, e greu să părăsiți malul, dar cel care vrea să cunoască infinitul trebuie să pornească la drum. În curând veți fi în posesia diplomei de bacalaureat.
Sunt convinsă că oriunde veți continua studiile, cunoștințele dobândite în școala noastră se vor dovedi o bază solidă pe parcursul formării voastre profesionale, în câmpul muncii și în viață. Perseverență, putere, sănătate și mult succes pentru împlinirea viselor voastre! Aflat la festivitatea noastră și în calitate de fericit părinte, îi dau cuvântul domnului ministru Bode Lucian. Domnule prefect, domnule președinte al Consiliului Județean, domnule viceprimar, domnule inspector general, stimați profesori, dragi părinți, dragi elevi, doamnelor și domnilor. Înainte de toate, îi mulțumesc domnului director, profesor Florin Morar, pentru invitația de a mă adresa acestui frumos auditoriu într-un moment încărcat de emoție pentru noi toți. Vă mărturisesc că, în calitate de ministru al afacerilor interne, nu aș fi avut mari emoții. Însă, când mă gândesc la faptul că mai ieri cumpăram creioane colorate pentru un copil căruia îi plăcea mult să deseneze, iar astăzi, în 12D, văd un bărbat hotărât, emoțiile de părinte sunt foarte mari, emoții pe care sunt convins că le trăiți toți părinții absolvenților de astăzi. Mă bucur că putem să fim împreună la acest eveniment important din viața copiilor noștri, finalul liceului, un capitol frumos din parcursul educațional al fiecăruia dintre noi, de care sunt convins că ne amintim cu toții cu plăcere. Chiar dacă acest an școlar care se încheie acum, a fost unul atipic, dificil, pe alocuri, fără prezență fizică la orele de curs, în cea mai mare parte a lui, lipsind socializarea și pauzele din spatele liceului, adică sarea și piperul vieții de licean, sunt convins, dragi absolvenți, că ați reușit să acumulați cunoștințele necesare și să vă dedicați studiului la un nivel ridicat de pregătire care să vă ajute să treceți cu rezultate bune examenul de bacalaureat. Stimați profesori ai Colegiului Național Silvania Zalău, cu fiecare generație care iese de pe băncile colegiului, duceți mai departe cu pasiune o tradiție care face cinste județului nostru. Onorați prin activitatea dumneavoastră o unitate de învățământ de elită, cu o istorie bogată care a parcurs în îndelugata sa existență mai multe etape de transformare, toate contribuind la prestigiul de astăzi. Ne mândrim cu personalități marcante care au studiat aici, printre acestea numărându-se marele om de stat Iuliu Maniu sau Victor Deleu, fost primar al Clujului în perioada interbelică, alături de alte figuri importante care și-au pus amprenta în domenii de activitate diverse, precum lingvistică, biologie sau literatură. Dragi profesori, vă mulțumesc pentru devotamentul și profesionalismul cu care vă dedicați profesiei, pentru că le insuflați celor tineri dorința de cunoaștere, le formați spiritul critic și ajutați să-și descopere vocația. Dumneavoastră, cei care formați această frumoasă familie a Colegiului Național Silvania, sunteți cei care aveți în mâini destine și le formați să facă față unei societăți competitive și mereu în transformare. Aici, la Colegiul Național Silvania, se face performanță și dovadă stau numeroasele premii obținute la etapele naționale ale olimpiadelor și concursurilor școlare la aproape toate disciplinele școlare. Absolvenții de azi, precum și generațiile anterioare, cu siguranță se înclină în fața dumneavoastră pentru modul în care i-ați format, ca spirite libere și dornice de cunoaștere și de afirmare. Ați pus o piatră de temelie importantă la cariera și aspirațiile lor. Le-ați dat încredere în viitor, ceea ce este un lucru foarte mare. Dragi elevi, știu că abia așteptați să terminați liceul și să treceți în altă etapă a vieții.
să urmați o facultate, să fiți independenți, să luați decizii pe cont propriu. Fiecare etapă are rolul ei în existența voastră și de aceea este important să vă bucurați de ea la maxim. Sunt experiențe unice la care vă veți raporta peste ani cu drag și cu nostalgie. Să știți că toate aceste transformări vin la pachet cu multe provocări și pe măsură ce aveți, ce veți trece dintr-o etapă în alta, se adaugă o mai mare responsabilitate. Sunt convins că veți face față cu brio acestor noi etape, pentru că vă spun cu admirație. Generațiile voastre sunt mai îndrăznețe, înfruntați cu mult curaj viața și vă asumați decizii importante de tineri. Dragi absolvenți, vă aflați în pragul unui important test pe care vă doresc să-l treceți cu bine, cu rezultate bune care să vă permită să vă consolidați parcursul profesional, că în voi stă speranța noastră și de voi depinde felul în care va arăta viitorul României. Vă doresc succes în tot ceea ce vă propuneți, să luați ce este mai bun de la viață și să vă urmați cu multă ambiție și perseverență calea. Puneți sens și rost în tot ceea ce faceți în viață, nu vă pierdeți motivația și dorința de a fi mai buni și de a avea succes în viață. Dragi părinți, închei un cuvânt de încurajare pentru noi toți care avem copii în clase terminale, pentru că sunt convins că vom trăi cu mare emoție perioada care va urma. Examenele vieții, pe care se pare că nu s-au terminat pentru noi, pentru că le retrăim la intensitate maximă de fiecare dată alături de copiii noștri. Vă mulțumesc, vă doresc tuturor succes la examene și să vă bucurați de o vacanță frumoasă! Spuneam că prezidiul nu este ales întâmplător. Ne cerem scuze pentru anul 2020, când n-am reușit să facem această festivitate. Și urmează la cuvânt trei părinți care anul trecut erau părinții unor absolvenți. Îi dau cuvântul domnului prefect Dori Toma. Stimate domnule ministru, domnule președinte a Consiliului Județean, stimate domnule viceprimar, domnule inspector școlar general, domnule director, distinși invitați, onorat corp profesoral, stimați colegi, dragi părinți și invitați aparținători, dragi absolvenți, revin astăzi cu emoție și cu bucurie totodată la Colegiul Național Silvania Zalău, un liceu de elită a unităților de învățământ Sălăjene. Cu emoție, pentru că este liceul pe care și eu l-am absolvit în urmă cu 30 de ani. Și cu bucurie, pentru că după o lungă perioadă de restricții, actualul context epidemiologic ne permite totuși să fim împreună la acest moment festiv, chiar într-o formulă mai restrânsă. Dragi absolvenți, întotdeauna un sfârșit e și un început. Sunteți astăzi la sfârșitul a 4 ani de liceu, o perioadă pe care cu siguranță o veți rememora peste ani ca una dintre cele mai frumoase și efervescente. Pe de altă parte, sunteți la începutul unui drum pe care aveți puterea să-l construiți așa cum vă doriți. Sunteți la vârsta care nu doar că vă permite să mergeți cu mare viteză, ci aveți puterea chiar să zburați. Așa cum spunea și Albert Einstein, învățați din ziua de ieri, trăiți-o pe cea de azi și sperați în ziua de mâine. Dragi părinți, aparținători, dragi invitați, ați trecut și dumneavoastră alături de absolvenții de astăzi prin momente dificile cauzate de restricțiile impuse de pandemia COVID-19. Cu siguranță însă, mai ales în acest context, sprijinul vostru a fost
esențial pentru reușita copiilor. Onorat corpul profesional, dragi stimați colegi, ați traversat alături de elevi și părinți o perioadă dificilă și noastră, cu provocări și adaptări diverse ale metodelor de predare și ale modului în care ați gestionat relația cu liceenii. A fost un demers pentru care nimeni nu are formula de succes. Reușita voastră se va măsura însă cu siguranță în reușitele celor alături de care a stat în ultimii 4 ani. O reușită care depinde nu doar de elevi, nu doar de părinți, nu doar de profesori, ci de modul în care cele 3 părți reușesc să se armonizeze. Și pentru că nu vreau să vă plictisesc, închei cu o vorbă a lui Nicolae Iorga. Învățătura trebuie să fie uneori un drum, întotdeauna un orizont. Succes tuturor absolvenților pentru examenul național de bacalaureat și în toate provocările care vor urma. Felicitări! Îl invit la cuvânt pe președintele Consiliului Județean Sălaj, domnul Dinu Iancu Sălăjanu. Bună ziua, dragi absolvenți! Bună ziua, dragi părinți! Bună ziua, dragi profesori! Bună ziua tuturor invitaților, tuturor celor care astăzi sunteți plini de emoție, se simte emoția tuturor în aer și este o zi atât de frumoasă pentru că avem în fața noastră oameni frumoși, oameni dedicați, oameni care au respect pentru valorile fundamentale ale nației noastre. Văd profesori care au tins să lăcrimeze, pentru că în mâinile dumnealor au stat 4 ani de zile copii plini de emoții și plini de dorința de a învăța și de a se pregăti pentru o nouă etapă de viață. M-am gândit și eu aseară, înainte să vin spre Colegiul Național Silvania, care este cel mai important și cel mai de prestigiu colegiu. Multă lume se ferește să afirme aceste lucruri pentru că ar putea să stârnească anumite controverse sau nemulțumiri în rândul celorlalte licee din județul nostru. Dar având în vedere mediile pe care le au absolvenții, tradiția acestui colegiu și personalitățile care au învățat în acest colegiu, toate îmi dau dreptul de a spune că este colegiul cel mai important al județului Sălaj. Vă mulțumesc mult cadrelor didactice pentru alegerea profesiei dumneavoastră și vă felicit pentru asta. Este un sacrificiu pe care doar cei care sunt în această profesie îl conștientizează pe deplin. Pentru că nu este puțin lucru să-ți asumi responsabilitatea formării unor caractere, formării unor personalități, pentru că sunt convins că în timp mulți dintre absolvenții din această promoție, de exemplu, se vor dovedi personalități ale municipiului Zalău, ale județului Sălaj și, de ce nu, a României. Așadar, felicitări profesorilor pentru munca dumneavoastră și cu siguranță anul viitor veți trăi aceleași emoții alături de alți copii care merită respectul nostru și care vor fi în locul absolvenților de astăzi. Aș vrea să îi felicit pe părinți pentru puterea de a crește copiii cu responsabilitate. Mi-aduc aminte cu nostalgie de primii ani în care, tânăr părinte, îmi duceam fetița la grădiniță. Pe urmă, emoțiile au devenit mai puține când m-am dus cu a doua fetiță la grădiniță și mai puține când m-am dus cu feciorul la grădiniță. Există anumite etape în viața noastră care ne definesc ca oameni și aici mă refer și la dumneavoastră, la toți părinții, la puterea de a ne ajuta copiii și de a-i sprijini atunci când sunt în impas. Pentru că e foarte ușor să criticăm, dar mult mai eficient
și mai dificil de a putea găsi în noi puterea care să ridice un copil căzut uneori. Pentru că este în legea firii să ne mai împiedicăm câteodată și să profităm de ajutorul care ne poate fi oferit de părinții noștri, de prietenii noștri, de dascălii noștri. Felicitări tuturor părinților pentru rezultatele copiilor dumneavoastră. În final aș vrea să mă refer și să mă adresez absolvenților. Mi-aduc aminte și eu de ziua în care am terminat liceul, câte emoții, câte speranțe, câte vise am avut în minte atunci. Și la un moment dat mi-am pus întrebarea, oare cine a vorbit, cine a ținut un discurs când am terminat eu liceul? Nu mi-aduc aminte. Dar cu siguranță emoțiile pe care le-am avut și visele le-am ținut minte toată viața și le urmez și astăzi. De aceea mi-aș dori să visați foarte mult și să aveți încredere în voi că puteți să vă îndepliniți misiunea pe care o aveți în această viață, de a deveni oameni competenți și de a lăsa în parcursul vieții voastre, pe drumul pe care mergeți, urme care vă vor aduce respect și recunoaștere din partea celor care vă înconjoară și pe care îi cunoașteți. E o zi foarte frumoasă, pentru că după un an de zile ne putem întâlni cu toții, chiar dacă mai purtăm și măști, ne putem întâlni cu toții să participăm la o festivitate atât de importantă în viața fiecăruia dintre dumneavoastră. Eu mă gândesc la anul trecut, când am avut o fată care a terminat liceul aici, la Colegiul Național Silvania, și a suferit foarte mult că nu poate să sărbătorească alături de profesori, de colegii, de părinți, de prieteni, terminarea celor 12 clase. De ce era încărcată de aceste emoții și de aceste regrete că nu poate să participe cu toții la festivități? Pentru că după 12 clase este momentul în care vă veți părăsi familia, cuibul, orașul și toți prietenii. Veți avea oportunități noi, dar în același timp și dificultăți de trecut. E o perioadă foarte frumoasă a vieții, care v-a definit ca și elevi, urmând un parcurs care vă va defini ca oameni. De aceea, din toată inima, vă urez să aveți un viitor în care piedicile vor fi minore, în care curajul vostru va fi puternic și mare, de a depăși orice obstacol vă va sta în cale și de a avea un viitor așa cum vi-l doriți voi și cum îl dorim noi. Auzeam un prieten foarte bun care spunea că singur poți să faci multe, împreună poți să faci totul. Mi-aș dori ca voi, ca absolvenți, să conștientizați că împreună putem să construim viitorul acestei țări, nații, și să ne dea nouă posibilitatea de a zâmbi din nou pe stradă și de a spune cu drag că trăim într-o țară unde nu noi am ales să ne naștem, unde nu noi am ales să trăim, ci am decis să rămânem și să construim. Felicitări și mult succes în viață! În primăria municipiului Zalău am avut de fiecare dată un sprijin, lucru pentru care le mulțumesc. Îl invit la cuvânt pe domnul viceprimar Fazakaș Nicolae. Stimat auditoriu, dragi absolvenți, părinți, profesori, onorată asistență. Am depășit împreună, deși încă nu în totalitate, o perioadă grea. Dragi absolvenți, se termină un ciclu de 4 ani cu multe momente foarte frumoase, dar probabil și cu unele dificile. Ați devenit specialiști în Classroom, Zoom, Skype, WhatsApp și alte platforme online. Ultimii ani au fost cu siguranță școala altfel pentru voi. Primiți binecuvântarea noastră și culegeți roadele muncii voastre. Dar nu uitați de cei care v-au ajutat să vă întindeți aripile, pentru că ei vor avea mereu privirea ațintită către orizonturile îndepărtate spre care mergeți, profesorii și părinții voștri.
În perioada următoare vă așteaptă o sesiune de examene peste care sunt sigur că veți trece cu bine. Cei mai mulți dintre voi vă veți îndrepta către centre universitare pentru continuarea studiilor, dar nu uitați că după finalizarea acestora vă așteptăm înapoi cu brațele deschise. Unele restricții poate vă împiedică să faceți ceea ce ați dori să faceți, dar nicio restricție nu poate să răpi comoara pe care o păstrați în suflet. Frumoșii ani de liceu pe care i-ați trăit împreună cu colegii voștri și bagajul de cunoștințe care vă va ajuta să vă îndepliniți visele voastre. Vă doresc mult succes la examenele care vor urma, să vă dea Dumnezeu sănătate, forță de a trece cu demnitate peste greutăți, ani de viață rodnici și frumoși. În urmă cu 4 ani vă întâmpina din calitatea de director. Pe noi, colectivul de cadre didactice ne-a coordonat 16 ani. Este omul căruia CNS-ul îi datorează foarte mult, înlivit la cuvânt pe domnul inspector școlar general Vasile Bulgărean. Mulțumesc, domnule director. Onorată asistență, particip astăzi la cea mai așteptată festivitate. Nici în cele mai negre gânduri ale mele, nu am crezut că această pandemie va dura atât de mult. E sărbătoare la Colegiul Național Silvania. O generație de excepție părăsește curtea liceului pentru a bate la porțile universităților de prestigiu din țară și străinătate. Dragi absolvenți, sunteți generația 2021. Generația care sărbătorește 375 de ani de existența învățământului sălăjan la Colegiul Național Silvania. Colegiul care sub diferite denumiri a fost, este și va fi în viitor îndepărtat parte a elitei învățământului românesc, fiind de asemenea membru al Alianței Colegilor Centenare, patronată de Casa Regală a României. Sigur, sunteți generația 2021, care aveți cei mai mulți diriginți, care a schimbat o conducere a liceului în totalitate, dar sunteți, cum am mai spus și înainte, generația de excepție. Domnule ministru, în această curte, acum 141 de ani, absolventul și mai apoi premierul României, Iuliu Maniu, își lua rămas bun de la dascării săi. Cum astăzi, vă asigur că din această curte și această generație de excepție va fi și un viitor premier al României. Dragi absolvenți, fiți încrezători în potențialul vostru, capacitățile voastre și aveți convingerea că veți face față provocărilor pe care viața de adult vi le va scoate în cale. Rețineți lucrurile bune din acești ani de liceu și nu uitați niciodată școala de unde ați pornit la drum. Stimați profesori, pentru toată implicarea, devotamentul dumneavoastră, pentru tot ce ați făcut pentru acești tineri pregătiți pentru viitor, vă mulțumesc și vă felicit din toată inima. Stimați părinți, vă mulțumesc pentru colaborarea eficientă, eforturile dumneavoastră de a le transmite cele mai importante valori și vă doresc să fiți sănătoși și să vă bucurați de toate rezultatele și reușitele copiilor dumneavoastră. Dragi absolvenți, încă o dată, felicitări și succes la examenele care vă așteaptă. Drum bun în viață, dragi absolvenți. Mulțumesc! Faptul că suntem o instituție de prestigiu are la bază 3 poli foarte importanți. Părinții, voi, dragi absolvenți, și colegii mei, colectivul de cadre didactice. Se convine să le acordăm aplauze colegilor mei care v-au îndrumat pe această perioadă de 4 ani. Din partea părinților, vorbește doamna Greca Aurica și vreau să vă spun că în această scurtă perioadă în care eu am fost director, am avut de fiecare dată un sprijin în dânsa.
Bună ziua, mulțumesc, domnule director. Distinsă domnule ministru, distins auditoriu, dragi absolvenți, timpul, o săgeată venită din depărtări, odată cu lumina, pentru a face posibilă cunoașterea, spunea Mariana Fulger. Este greu de descris în cuvinte intensitatea cu care toți cei de față trăim momentele de azi, momente care marchează un eveniment deosebit de important pentru viața noastră a celor prezenți aici. Părinți, frați, surori, pentru viața acestor actori sărbătoriți azi, precum și pentru toți cei care cu dragoste și dăruire i-au sprijinit în drumul lor spre devenire. Festivitatea de absolvire a cursurilor liceale a Colegiului Național Silvania, promoția 2021. Este un moment de mare încărcătură emoțională, un moment de bilanț, dar și un moment ce deschide drumul unui nou început. Au trecut cei 4 ani de liceu precum clipele, cu atâtea emoții, teste, lucrări, dar și cu ceea ce nimeni n-ar fi prevăzut vreodată, un an de pandemie, unic, sperăm, în istorie, an care ne-a privat de atât de multe bucurii și în special bucuria de a fi împreună zi de zi în școală, de a socializa, de a împărtăși emoții cu colegii, cu profesorii, de micile năzbâtii din curtea școlii specifice vârstei. Dincolo de orice reușită e o altă încercare. Cu toate acestea, momentele grele le-am străbătut împreună, elevi, părinți, profesori și putem spune cu mândrie, am învins. Și acum, orice piedică se sfârșește cu o lecție de viață. Am să menționez aici una în plus pe care copiii noștri au primit-o de la profesorii lor. Tânăra generație, cea care stăpânește atât de bine tehnologia, a fost luată prin surprindere în modul cel mai plăcut cu putință, constatând că toți profesorilor au prins din zbor tainele predării online, că nu s-au lăsat intimidați de niciun fel de virus. Ei au continuat să transmită elevilor toate tainele cunoașterii, au continuat să zidească și să desăvârșească edificiul întregii construcții liceale performante, chiar în condiții vitrege, neexperimentate de nimeni anterior. Dragi absolvenți, ați învățat de la profesorii voștri atât de multe lucruri și acum știți încă unul, esențial pentru reușita în profesie, dar și în viață. Faptul că numai învățând și muncind în continuare vă veți asigura desăvârșirea și succesul în plan profesional și nu în ultimul rând în plan social și uman. Henry Brooks Adams spunea, un profesor își pune amprenta asupra eternității. El nu poate ști niciodată până unde ajunge influența lui. Profesorii voștri s-au străduit să pună în mințile voastre ceea ce Anatol Franz numea scânteia. Străduiți-vă, dragi absolvenți, să mențineți mereu aprinsă scânteia cunoașterii pentru a vă menține în formă, sfidând calendarul și trecerea timpului. Țintiți cât mai sus, pentru ca drumul vostru să fie mereu în ascensiune. Țintește luna, chiar dacă nu reușești, măcar vei fi printre stele, spunea Les Brown. Păstrați-vă puritatea tinereții, entuziasmul, curiozitatea vie, spiritul ludic. Să vă fie călăuze în viață adevărul, binele, iubirea și frumosul. Vă felicit pentru încheierea cu succes a acestei etape din viață. Vă doresc mult succes la examenele care vă așteaptă și numai reușite în viitor. Stimați părinți, ca părinte, știu că pe parcursul acestor ani am fost mereu alături de copiii noștri, gata oricând de sacrificii pentru a le asigura bunăstarea și condițiile necesare studiilor, că am râs și am plâns cu ei în funcție de momentele trăite. Astăzi ne putem bucura din plin de reușita lor din această etapă a vieții, urmând ca eforturile noastre să le potențeze în continuare pe ale lor pe drumul spre desăvârșirea profesională pe care copiii noștri îl vor urma. Să ne bucurăm din plin de aceste clipe frumoase, iar dragoste părintească necondiționată să le fie scut și pavăză pe drumul vieții. Succes tuturor și mulțumiri! Sunteți o generație de excepție și totuși între atâția copii geniali, câțiva s-au evidențiat în mod excepțional. Șef de promoție și invit în față pe Pavel Eunicea Maria, clasa 12F. Premierea o face domnul președinte județean. Vaida Daniel Gabriel, clasa 12F.
ambii absolvenți cu media generală 10. Și Elekes Cristo Adrian, clasa 12B. Felicitări! Din partea absolvenților vorbește Pavel Eunicea, șefa de promoție. Stimați profesori și invitați, dragi colegi și prieteni, nostalgia despărțirii este un sentiment mereu prezent în ocazii ca această festivitate de absolvire, iar uneori sentimentele devin atât de intense, încât pare că timpul, citez, cu limbile oprite pe palidul cadran, a urmărit plecarea de sus ca o fereastră. Totuși, noi încercăm să împiedicăm lacrimile să curgă și să ajungem cu bine la sfârșitul acestei ceremonii. La fel cum odată intrăm pe poarta școlii ca boboci, având nevoie de îndrumarea și de sprijinul profesorilor și al colegilor noștri mai mari, acum pășim pe poartă pentru ultima dată ca elevi maturi, gata să-și ia zborul. Am vrea să le mulțumim în mod special profesorilor noștri care au făcut eforturi considerabile pentru a se adapta la sistemul de școală online și au continuat să ne împărtășească din cunoștințele lor, chiar dacă pentru ei a fi pedagog a însemnat dintotdeauna vorbim fața unei clase de elev, nu în fața unui ecran. De asemenea, am dorit să ne cerem scuze pentru toate momentele în care nu le-am ridicat la nivelul așteptărilor pe care le-ați avut de la noi. Toate acestea, suntem siguri că aceste clipe vor fi uitate și că vă veți aminti numai de fețele noastre zâmbitoare atunci când vă veți gândi la foștii dumneavoastră elevi. În aceeași măsură, le mulțumim și părinților noștri care ne-au susținut până acum și care vor continua să fie alături de noi și în viitor. Ei ne-au dat din timpul lor și ne-au încurajat la fiecare pas, chiar când noi voiam să ne dăm bătuți în fața provocărilor reprezentate de pregătirea noastră pentru examenele care ne stau în față. Așa cum tradiția ne-o cere, vom oferi colegilor noștri mai mici o cheie simbolică prin care le transmite misiunea de a duce mai departe valorile școlii, ea fiind un simbol al legăturilor dintre generații și al menținerei prestigiului liceului în cadrul căruia suntem astăzi absolvenți. Primiți așadar, dragi colegi mai mici, acest obiect simbolic care va deschide multe porți ale cunoașterii. Le mulțumim încă o dată părinților noștri, profesorilor, diriginților, directorilor și tuturor celor care au făcut posibil ca noi să luăm parte la această ceremonie de absolvire, care marchează în același timp finalul etapei de liceu și începutul drumului ca adulți. Numai de vreme de anul trecut, cream că nu ne vom mai revedea față în față pentru multă vreme. Dar iată că astăzi avem bucuria de a fi aici împreună, de a ne revedea, așa că poate ar fi mai bine ca, în loc să spunem ca Tudor Arghezi să plec, de acum sunt străin, să ne punem unii altora întrebarea când ne mai vedem. Mulțumesc! Stimați invitați, dragi colegi, onorată audiență, mândria de a fi absolvent înseamnă, în primul rând, parcurgerea unui drum sinuos, un labirint interior, pavat cu întrebări și îndoieli, capcane și căi închise, pe care, în devenirea voastră, a trebuit să învățați să le depășiți, ridicându-vă mai puternici decât ieri și mai liniștitori ca mâine. Dăruindu-vă zi de zi idealului de a ajunge la un eu mai bun, ați deblocat acea forță răuntrică ce v-a purtat din prima zi de liceu și până azi, în apusul clipei, când ieșiți în sfârșit din labirint, vă deschideți aripile, oferind astfel eternitate fiecare clipe petrecute aici. Îndrumați de profesorii voștri, care v-au întins acel fir roșu pe care să-l urmați cu sfințenie, ați ajuns la momentul epica, în care totul capătă sens, căci ați crescut atât de mult și atât de frumos, încât această despărțire devine cu atât mai sfârșitoare, deși firească.
Chiar dacă azi ne părăsiți, predarea cheii înseamnă că o parte din voi rămâne pe veci aici, dovada unui flux continuu de generații ce se construiesc și întregesc una pe alta, într-un dans elegant ce nu cunoaște sfârșit. Ne lăsați nouă responsabilitatea ei, căci pentru noi înseamnă maturizare, însă pentru voi închide cufărul numit liceu, ferecând în el toate amintirile acestuia. De azi vă aprindeți focul propriu, scânteia se transformă în lumină, iar pentru voi, finalul acesta nu e decât un răgaz pentru un alt început, debutul vostru în lume. Chiar dacă drumurile noastre se despart aici, am ajuns la cotitură, voi mergeți înainte, continuați să creșteți, găsiți-vă pe voi și ceea ce iubiți, păstrați pe veci în suflet cheia care să vă poarte înapoi aici, la liceul care va avea veșnic porțile deschise pentru voi. Când lumea e prea aspră și dură, reveniți aici, în locul unde ați crescut, locul care v-a ocrotit și care sperăm să vă fie refugiu. Acum, când din destrămarea orei n-a mai rămas decât un zbor de clipe, vă rugăm să aveți puterea și înțelepciunea de a vă îndeplini visurile și destinul. Mulțumesc!